Bună ziua, bine v-am găsit și bine ați venit la un nou video. După cum vă promiteam în ultima zi a anului trecut, se vor schimba câte ceva lucruri pe canalul meu de YouTube. Unul dintre acestea ar fi cum că m-am cam hotărât în principal să rămân pe pirogravură, să încerc să mă perfecționez pe această pasiune. O să mai integrez probabil printre videourile de genul acesta și desene pe hârtie sau pictură, chestii cu pictura. Probabil din când în când și câte un vlog. Probabil, nu știu sigur asta încă. Sper să vă bucurați de acest video, de viitoarele mele videouri și haideți să încercăm să-i dăm drumul cu video nostru și o să încerc să mai spun și anumite chestii pe parcurs, pașii care o să-i fac. Cred că o să fie un tutorial interesant. După cum ați putut vedea, până mai acum ceva timp am ales o placă din lemn, o bucățică din lemn, dintr-un cuier vechi. Am desenat cu creionul imaginea care am vrut eu să o fac. În mod normal este un procedeu de transferare a unei imagini, unui desen pe bucata de lemn. Probabil că o să fac și chestia asta într-un viitor material video. O să vedem ce va ieși și cum va ieși toată treaba, dar la timpul potrivit. Pentru început am ales o imagine de fundal cu Batman. Încerc să fac cam cât se poate de repede. Încerc să fac o imagine care să fie cât de cât ok cu originalul.
Băi, oameni buni, în principal procedeul este destul de ok, merge relativ bine. Acum mă învăț cu aparatul, deja am văzut cum trebuie pus și în ce poziție ca să ardă mai bine lemnul. Probabil că în timp voi învăța și cum să folosesc vârfurile acelea, piesele micuțe. Încă nu știu cum se folosesc, o să mă documentez mai mult, o să încerc să mă documentez mai mult. Eu acum am făcut doar cu un singur vârf. Sper că am folosit vârful corect și o să vă las să vedeți produsul final. La final, după ce voi face toată lucrarea, o să pun și puțin ulei pe ea ca să arate mai bine și mai sclipitor. Vă las cu imaginile în continuare, sper că v-a plăcut acest video. Pe viitor, în principal, veți vedea cam același tip de videouri cu aparat de pirogravură și pe lemn, dar diferite modele și diferite imagini. Bun, să aveți o zi bună și să fiți iubiți!